În portul de Ravenna trebuie să descărcăm erba medica. Acum trebuie să găsesc un loc de parcare și așteptăm ora 1 să deschidă. Da, cred că o să trebuiască să descărcăm aici înăuntru. Pare destul de înalt. Să putem ridica tot. Vedem când ne cheamă înăuntru. Un pic cam strâmt aici. Am descărcat destul de bine. Capanonele era destul de mare, magazinul era destul de mare, din încăpători am descărcat foarte bine. Mergem la alt magazin, tot în portul de Ravenna, să încărcăm altă marfă și să sperăm cât mai repede să putem ajunge în seara asta acasă. Dacă v-a plăcut, scrieți în comentarii, dați un like și o să încerc să mai pun și alte videouri, sperăm cât mai interesante. Baftă maximă!